Well, you can sleep. I have just another session before we go home. Am plecat de la legămintele de la altar și am văzut că legământul se încheie cu Dumnezeu, nu unul cu celălalt. Și de aceea, în familie, tot ce se întâmplă trebuie făcut în ascultare de Dumnezeu și de dragul lui Dumnezeu. Primul lucru din această pricină, te dai rob lui Hristos, nu nevestei, ca să o slujești pe ea, să împlinești planurile lui Hristos. Și pentru asta ai nevoie de, spuneți cu mine, curaj, disciplină și înțelepciune. Partea cea mai grea e disciplina și după ce e disciplinat, partea cea mai grea este să știi ce să spui, când să spui și cum să spui și pentru asta trebuie să ceri înțelepciune. Cel mai greu vorbești cu cei din casa ta. De-aia e bine să fii într-o biserică, pentru că alții vor vorbi cu copiii tăi când tu nu știi și nu poți. Și tu la rândul tău vei vorbi cu copiii altora și biserica este un lucru extraordinar. Dar când ești gata să intri în jucul Hristos, El îți cere smerenie, blândețe, îndelungă răbdare și îngăduință ca să păstrezi unirea Duhului prin legătura păcii. Dragii mei, nu suntem terminați, suntem în proces și de aceea trebuie să avem răbdare unii cu alții, așa cum Dumnezeu are răbdare cu fiecare dintre noi. M-am dat rob lui Hristos, am acceptat condițiile, la ce mă cheamă să lucrez? Dumnezeu ne-a pus pe unul lângă celălalt ca să ne ajutăm în dezbrăcarea omului vechi și în îmbrăcarea omului nou. Alte două cuvinte, două cârlige, dezbrăcare și îmbrăcare. Asta este rostul familiei, pentru ca într-o bună zi să putem deveni mireasa lui Hristos, să ședem la masă cu El, să vă dezbrăcați de omul cel vechi, care se strică după poftele înșelătoare, să vă îmbrăcați cu omul cel nou, făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și o sfințenie pe care o dă adevărul. De aceea, două oglinzi, omul nou, chipul lui Dumnezeu, omul vechi, chipul lui Satana. N-are rost să te bați cu pumnul în piept, se vede din relațiile tale cine domnește în viață, în familie. Și de aceea lucrurile acestea nu pot fi confundate. Nu uitați, dacă mulțim în familia noastră lucrurile neroditoare ale întunericului, dacă ne mulțumim cu hainele vechi de pe noi, transformăm familia noastră într-un loc de domnie al celui rău. Dar dacă înmulțim lucrurile neroditoare ale luminii, devenim un templu sfânt pentru Domnul. Domnul se simte bine în familia noastră. Astăzi trebuie să faceți o alegere. Să facem o alegere. Ți-am pus înainte viața și moartea. Chipul lui Dumnezeu este viața, chipul lui Satan este moartea. Alege viața ca să trăiești și să ai viață din belșug. Dragii mei, vă pun o întrebare așa cum mi-o pun și mie. Ce ne dorim din căminul nostru? Well, that's the question. Ce ne dorim din căminul nostru? Uitați-vă la psalmist. Mă gândesc la căile mele și îmi îndrept picioarele spre învățăturile tale. Mă grăbesc și nu preged, nu întârzi să păzesc poruncile tale. Spuneți-mi, la ce ne auzi? Ajută să fie auzit cuvântul și să nu trăim cuvântul? Dacă aveți întrebări, puneți-le acum. Pentru că întrebând și frământându-te, înțelegi mai bine și înțelegând mai bine, ai șanse să trăiești mai bine. Mă gândesc la căile mele, îmi întreb picioarele după învățăturile tale. Mă grăbesc și nu preget să păzesc poruncile tale. Lasă-mi voie să mă mut de la el și ea, la noi și ei. La noi părinții și ei copiii noștri, dacă Dumnezeu ne-a dat harul să-i avem. Dragii mei, cred că este fantastic faptul că Dumnezeu ne-a încredințat niște boțuri de veșnicie. Tot ce adunăm din sfera asta a deșertăciunii, bucla fără șir a deșertăciunii, cum o numește Eclesiastul, va arde într-o bună zi. Copiii noștri sunt ființe veșnice. Ființe veșnice. Și avem harul lărgirii împărăției lui Dumnezeu prin copiii noștri. Nici nu îndrăznesc să citesc întrebarea de pe ecran, pentru că mi se pare stupidă. Dar unde vrei să-i ai pe copiii tăi? În rai sau în iad? Acum câțiva ani am venit în Australia și
Am fost în mai multe orașe, acolo se merge într-un oraș în altul, cam 3.000 de kilometri, 4.000 de kilometri. Distanțele sunt absolut uriașe. Dragii mei, am venit plângând și eu și nevastă mea. N-a fost oraș și familie în care să nu intrăm și să ne auzim. Am venit pentru copiii noștri și i-am pierdut. Și știți care e problema esențială? Zicem noi că am venit pentru copiii noștri și ne-am gândit că trebuie să dăm casă, masă, mașină, școală și alte cele. Și atunci am mers și am muncit amândoi 3 joburi. Și pentru că n-am avut cu cine lăsa copiii, ne-am adus părinții. Și ei nu vorbesc o boabă de engleză. Și biserica este singurul loc în care vorbesc despre sarmale, unii cu alții, the social time. Și atunci bătrânii țin cu amândouă mâinile de limba română, pentru că ei sunt pierduți. Nu se pot duce la shopping, nu pot ieși afară. Și încetişor, cele două lumi se rup una de alta. Vă felicit că ați avut curajul să începeți să vorbiți în engleză. Dragii mei, noi ăștia mai bătrâni, ne punem căștile pe urechi dacă nu înțelegem. Traduceți pentru români. Păstrați cultura românească. Aduceți cuvântul lui Dumnezeu pe limba lor. De ce nu sunt aici sutele de tineri de la Agape? Sper că nu pentru frații ăștia bătrâni ați făcut conferința. You just miss the language. E adevărat? Oriunde am mers în America și am întrebat pe tineri, cât înțelegeți din ce vorbesc eu? Dacă mă nici în românește nu e ușor de înțeles ce vorbesc eu. Știți ce mi-au spus? Dacă dumneavoastră vorbiți atâta, noi înțelegem atâta. Spuneam fraților, în 97 am fost într-un camp în Colorado cu tinerii. Prima zi am vorbit în engleză din cartea Daniel. Ce carte grea. Toți erau ochi și urechi. A doua zi au venit câțiva frați mai în vârstă și mi-au spus, vorbiți în limba engleză ca să putem înregistra. Română, da. Când am început să vorbesc în limba română, am pierdut 25% straight away. Într-o săptămână. Nu i-am auzit odată vorbind un cuvânt în limba română între ei. Dragii mei, primul lucru pe care îl fac bisericile românești în America, taie brațul evangelizării. Unde să-și aducă colegii, copiii voștri? Nu pricep o boabă. Știți cum se mulțesc bisericile noastre? Vin studenți de peste tot și aduc colegii la studiu biblic, luni seara, îi aduc duminică dimineața. Ei vin, le place, rămân. Noi avem 2 botezuri pe an. De ani de zile, prin credință. Când vine data botezului, întotdeauna avem pe cine boteza. Pentru că trupul face evangelizarea. Dar pentru asta le spun părinților din biserica noastră care vin după noi, cum este fiul meu, copiii mei, dacă nu vă bateți pentru biserica în care vă cresc copiii, vi pierdeți. Când copiii mei mă duc la biserică, atunci mi-am împlinit menirea. Când eu trebuie să-i trag la biserică, mi-am pierdut menirea. Deci întrebarea rămâne, unde vrem să ne creștem copiii? În iad sau în rai? La fiecare binecuvântare auziți textul acesta. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Domnul să facă, să lumineze fața lui peste tine, da? Chipul lui peste tine și să-ți dea pacea, să se îndure de tine. Domnul să-și înalțe fața sau chipul peste tine și să-ți dea pacea. Dar ascultați versetul 27. Așa sau astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Dragii mei, noi părinții avem responsabilitatea să punem peste copiii noștri numele lui Dumnezeu sau numele lui Satana. Astea sunt opțiunile care le avem. Astea sunt opțiunile care le avem. Atunci când în relațiile din familie există minciună, hoție, amărăciune, mânie, iuțime, strigare, neînțelegeri, certuri, dezbinări, clevetire, răutate, curvie, necurăție, lăcomie de avere, beție sau lipsa stăpânirii de sine, cumpătării, vorbire nechipzuite, vorbire stricare, glume stricate, glume proaste, cuvinte porcoase. Când astea sunt prezente în familie, noi punem peste copiii noștri chipul celui rău. Transformăm familia în iad
Și copiii noștri ne mirăm că aleg lumea în loc să le aleagă pe Dumnezeu. Dragii mei, cu asta i-am obișnuit. Asta am turnat pe capul lor. Pentru că am uitat că în momentul în care te-ai însurat și ai copiii, tu ai datoria ca părinte să croiești cărări drepte cu picioarele tale, ca cei ce își căpătează să nu se abată din care, ci mai degrabă să fie vindecați. Noi avem mulți prieteni peste tot în țară și prietenii noștri erau din Timișoara, aveau 3 fete. Mai târziu s-a născut un băiat și el îmi spunea cu lacrimi în ochi, viciile părinților, nu, libertățile părinților ajung vicii la copii. Libertățile părinților ajung vicii la copii. Eu ca matur mai pot lua în stânga, mai pot lua în dreapta, pot încerca una, pot încerca alta. Nu și în prezența copiilor mei. În prezența copiilor mei renunț la o mulțime de lucruri ca să vadă cărarea pe care umblu. Foarte bine. Precizați că sunteți la numărul 7. Exact. La noi e numărul 7. E numărul 7, aveți dreptate, am sărit peste... Da, la numărul 7 este... Mulțumesc tare, tare mult, că am și uitat în... Deci, ne creștem copiii în iad sau în rai, în funcție de ce am făcut cu aplicația de la lecția precedentă. Dacă suntem dispuși să dezbrăcăm omul nou, să îmbrăcăm omul vechi, să îmbrăcăm omul nou, facem un favor extraordinar copiilor mei. Lăsați-mi voi să vă dau un exemplu din familia noastră. Fiul nostru, cel care este aici în Statele Unite, e o fire foarte ciudată. Seamănă cu mine, e într-un fel dur, pe de altă fel foarte soft. O combinație extrem de ciudată. Așa sunt și eu făcut. Și avea 5 ani. Și stăteam față în față cu Nora, I don't know what the issue was, deci nu mai țin minte, dar știu că am ridicat tonul la nevastă mea. În spatele ei era Benny, avea 5 ani. Și când mi-am venit în fire și l-am văzut, am tresărit și am zis, Benny, te rog, iartă-mă. Nora nu-l vedea, că stătea în spatele ei. Uitați-vă la ce a zis el, prin semne. E clar mesajul? Nu mie, ei cere iertare și lui. 5 ani. Dragii mei, mergeam patru labe. Dacă se întâmpla să ridic tonul la nevastă mea, nu mă vedeam că se aruncă în patru labe și tut, vine și se bagă între noi, se ridică între noi. Și stă așa mărmurit. E suficient să vezi treaba asta de câteva ori ca să zici, ups, I have to do something about it. Da? I have to do something about it. Deci punem numele lui Satan peste copiii noștri atunci când nu suntem dispuși să dezbrăcăm zdrențele omului vechi. Sau ca să punem numele Domnului, astfel să punem numele Domnului peste. Punem numele Domnului peste copiii noștri în relațiile de familie dacă înmulțim adevărul, cumpătarea, hărnicia, generozitatea, bucuria, seninătatea, blândețea, bunătatea, credincioșia, curăția, mulțumirea, îndelungă răbdare, vorbirea cu har spre zidire, vorbirea liniștită, vorbirea chipzuită, vorbirea cu psalmi și stăpânirea de sine. Cu alte cuvinte, eu decid ce atmosferă va fi în familia mea. Frații mei, avem harul lărgirii împărăției lui Dumnezeu prin copiii noștri. Nici nu știți cât apreciez familia în care prin mila lui Dumnezeu m-am născut și am crescut. Mama mea, fiică de pastor, botezată la 11 ani, cu o viață extrem de grea, la 8 ani alerga între două spitale. Într-un spital murea sora ei de 3 ani, în celălalt spital murea mama ei. La 8 ani, la 11 ani, trebuia să ducă toată casa să facă de mâncare. Se aștepta unul pe altul să schimbe păpucii să poată să meargă la școală. 7 frați. Dar ne-a crescut în frică de Domnul. Rămasă văduvă la 38 de ani. Ne-a ținut lângă ea.
La ora 6 fără un sfert mergea la școală. Școala era dincolo de gard. La ora 6 eu luam bătaie. Pentru că eram brânză bună în burduf de câine. Mama ne-a ținut de scurt, într-un fel. Ultimele ei cuvinte la 93 de ani a fost numai să nu ne lăsăm de Domnul. Țin minte că la priveghiul ei a venit unul din verișorii mei și a zis: pleacă stâlpii rugăciunei din biserică, oare cine le va lua locul? Nu era zi să nu se roage pentru noi. Harul, lărgirii împărăției lui Dumnezeu prin copiii noștri. Ascultați textul din capitolul 6. Copiii, ascultați în Domnul de părinții voștri, că este drept. Să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta este cea din tâi poruncă însoțită de o făgăduință, ca să fii fericit și să trăiești multă vreme pe pământ. Și Pavel se întoarce spre părinți. Și voi, părinților, nu întăritați la mânie pe copiii voștri, ci creșteți-i în mustrarea și în învățătura Domnului. Lângă toate cuvintele pe care le-am învățat, mai adăugați două. Ascultare și educare. Mâine dimineață, supunere, îmi pare rău soțiilor, și mâine seară, îmi pare și mai rău bărbaților, iubire. Cum a iubit Hristos biserica. Dar aș vrea să încheiem pe ascultare și educare. Oare care dintre noi avem probleme cu neascultarea copiilor noștri? 5 secunde de sinceritate. Nimeni? Că trebuie să ridicăm și mâine și picioarele. În lumea în care trăim noi. Eu am un nepoțel aici, Silas, și am plăit un an și ceva. Știi ce am descoperit? Face numai ce vrea el. Nu știe vorbi. Nu te lasă, orice faci, te aduce înapoi la povestea aceea. Dacă el vrea să aprindă lumina, până n-aprinde lumina, noi liniștit. Well, that's good in a sense. Dacă știi să-l canalizezi pe direcția bună. Dar observ că familiile tinere au din ce în ce mai multe probleme cu copiii lor. Iar când ajung adolescenți, dragii mei, n-au nicio șansă să mai facă nimic cu ei. Spuneți-mi cu ce să începem. Cu responsabilitatea copiilor sau cu responsabilitatea părinților? Mă, copiii nu sunt aici și noi suntem copii la rândul nostru. Cu responsabilitatea părinților, nu-i așa? Sigur că da. Și voi, părinților, nu întărâtați la mânie pe copiii voștri, ci creșteți-i în mustrarea și în învățătura Domnului. Ce nu înțelegeți din textul acesta? A întărâta la mânie. Acum, avantajul extraordinar al Scripturii este că atunci când vrea să-ți explice un lucru, Dumnezeu pune un contrast, de pildă. Nu vă potriviți chipului veacului acestuia, ci să vă prefaceți prin noirea minții voastre ca să deosebiți bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Întotdeauna partea mai clară explică partea mai puțin clară. Dacă vă întreb ce înseamnă a întărâta la mânie, uitați-l acolo, nu mă îmboței. Observați cele două lucruri care sunt puse în contrast. Prin conjuncția adversativă, ci a întărâta la mânie este pus față în față cu a-i crește în mustrarea și în învățătura Domnului. Când întărit pe copiii mei la mânie? Când nu-i cresc în mustrarea și în învățătura Domnului. Când îi cresc în părerile mele, în tradițiile mele, în ideile mele, când în loc să le explic ce zice Scriptura, zic: câte vreme ești în casa mea, taci! Da? Știți povestea? Sit down! Inside, I'm standing. Da? Inside, I'm standing. Da? Ei, când nu-i crește în mustrarea și învățătura Domnului, întărâți la mânie. Ce înseamnă a întărâta pe copiii la mânie? Observați contrastul. Și de aceea, practic, ar trebui să ne întrebăm ce înseamnă să-i crește în mustrarea și în învățătura Domnului, ca să nu întăriți la mânie. Iisus a chemat la el un copilaș, l-a pus în mijlocul lor. Ucenicii se certau cine să fie mai mare în împărăția cerurilor, Matei 18. Și le-a zis: adevărat vă spun că dacă nu vă veți întoarce la Dumnezeu și dacă nu vă veți face ca niște copilași, cu niciun chip nu veți intra
în împărăția lui Dumnezeu. Ei se certau cine să fie mai mare și Iisus le spune, dar nici măcar nu sunteți în ea. De ce vă certați? Ca să intrați în împărăția lui Dumnezeu, trebuie să vă faceți ca niște copilași. De aceea, oricine se va smeri ca acest copilaș, va fi cel mai mare în împărăția cerurilor. Și oricine va primi pe un copilaș ca acesta în numele meu, mă primește pe mine. Dar pentru oricine va face să păcătuiască, țineți minte, oricine va face să păcătuiască pe unul din acești micuți care crede în mine, ar fi mai de folos să-i se atârnă de gât o piatră mare de moare să fie înnecat în mare. Is this serious? Foarte, very serious. Cu alte cuvinte, acești micuți care cred în mine, dragii mei, când mă uit la copiii mei, de obicei Nora era cea care citea povestea, aveam un bunk bed pe care l-am făcut cu mâna mea dintr-un neckerman, pentru că le atârnau picioarele, aveam niște cuburi pe care am avut într-o seară acasă pe la 12:30 de la comitet, după o ceartă incredibilă. Nu știu dacă se întâmplă și aici. Și când am intrat în cameră, era aproape 1 noaptea și mi-am văzut copiii pușă de-a curmezișul cuburilor, le atârnau picioarele afară. M-a bucat un plâns, a doua zi mi-am scris demisia, mi-am luat demisia din comitet, mi-am luat un neckerman și mi-am construit un pat în care a dormit până s-a însurat. Și acolo în patul ăla avem pozele, Nora stătea și le citea povești și se ruga cu ei. Dragii mei, din frage de pruncie, copiii se deschid pentru Hristos, pentru adevărurile Lui, se roagă, îl primesc pe Domnul Iisus. Nepoțica mea n-avea 3 ani când tatăl ei vorbea despre pilda semănătorului pe limba ei. Am intrat și eu în cameră și când a terminat povestea, zic, Nori, inima este pământul și atunci când vorbești urât, cresc buruienile din ea. Uitați-vă la ea, 2 ani și ceva. Eu n-am buruieni. Bă? S-a dus la culcare, a doua zi. Ce trebuie să strige? Mă uit la ea, zice, iar a crescut o buruiană. A 2 ani și ceva. Iar a crescut o buruiană. Dar acum, imaginați-vă că despre această relație spune Scriptura, dar pentru oricine va face să păcătuiască pe unul din acești micuți care cred în mine, ar fi mai de folos să-i se atârne de gât o piatră mare de moară și să fie necat în fundul mării. Vai de lume din pricina prilejurilor de păcătuire, fiindcă nu se poate să nu vină prilejurile de păcătuire, dar vai de omul acela prin care vine prilejul de păcătuire. Mânia este un păcat? Dacă mânia este un păcat, a întărâta la mânie înseamnă a-l împinge la păcat. A deveni un prilej de potignire pentru copiii mei, pentru copiii tăi. Dragii mei, dați-mi voie să închei cu câteva teste pentru noi, la care trebuie să răspundeți personal și eu și dumneavoastră nu pot răspunde în locul nimănui. Părinți, nu cumva întărâtați la mânie pe copiii voștri? Well, let the Holy Spirit search. Da? Eu îmi se pun doar 3 lucruri înaintea noastră. Și asta sunt pentru părinți. Sunt mustrarea și învățătura Domnului. În gura mea? Deci eu ca părinte, când mustru și învăț pe copiii mei, sunt ideile mele sau sunt ideile Domnului? Aveam un prieten olandez în anii 70, ne ascundeam prin munți să studiem Scriptura. Și avea 4 băieți și un câine uriaș. Am avut o poză a lor. Și cum băieții ne-a stâmpărați, mai făceau tot felul de pozne. Când se întâmpla ceva, îi aduna pe toți. Și stătea jos, zice, go and bring that big black book. Mergea un copil, lua Biblia familiei și vinea cu ea spășit. Și el deschidea Biblia. Zicea, look what the Word of God says. Ce învăța pe copiii lui? Că el se supune lui Dumnezeu, Scriptura este autoritatea lui și că el n-are nimic să le spună de la el. Deci el nu vorbește în numele lui, vorbește din partea Domnului.
Go and bring that big black book. Da? Dragii mei, este așa ușor, zoom, să trântești copiilor tăi, părerile tale, părerile bunicii, tradiția bisericii, știu eu ce altceva. Prima întrebare, sunt mustrăși învățătura pe care le dă părintele ale Domnului? Dar pentru asta, iertați-mă, nu cumva ne întoarcem la disciplina aceea timpului de părtășie? Vreau să vă spun, nici eu nu am avut o viață ușoară. N-aveam mașină, aveam bicicletă, aveam copil mic, făceam 45 de minute până la servici pe jos, 45 de minute până acasă. La ora 6 aveam sute de oameni sub mână. Eu am terminat Politehnica, lucram în sculărie, conduceam materialul de sculărie. Și la 6 fără un sfert trebuia să fiu în brazdă. Ca să ajung acolo, la 5 fix trebuia să ies din casă. Ca să pot să mă bucur de cuvântul lui Dumnezeu, trebuia să mă scol la ora 4. Pentru mine o jumătate de oră nu era de ajuns. Nu puteam să mă bucur de cuvânt. La ora 4. Ca să mă scol la ora 4, trebuia să mă culc la vreme. Trebuia să las prietenii, să las toate lucrurile, să mă duc acasă, să fac timpul de părtășie. Pentru ca să răscumpăr vremea, 45 de minute, îmi scriam versete biblice pe cartonașe. Aveam de memorat 6 versete pe săptămână și de repetat 100 de versete pe zi. Că ploua, că ningea. Am învățat să le... În loc să-mi las mintea să fugă el. Am memorat mii de versete. Nici nu știți cum îi mulțumesc lui Dumnezeu. Eu acum aveți impresia că văd. Dacă n-aș ști Scriptura, nu v-aș putea spune nimic. Eu nu pot citi o linie din Biblie. Dar atunci nu știam. Noi putem răscumpăra vremea și este o poruncă ca să adun învățătura Domnului, ca să o pot da mai departe la copiii mei. De aceea prima întrebare mă vizează pe mine. Cu ce mă hrănesc zilnic? Dacă nu mă hrănesc cu mustrarea și învățătura Domnului, spuneți-mi ce să spun copiilor mei, decât părerea bunicii sau trei cuvinte ascultate dintr-o predică în grabă. Coloseni, capitolul 3. Dacă deci ați înviat împreună cu Hristos să umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șade, la dreapta lui Dumnezeu. Gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ, căci voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Când se va arăta Hristos, viața voastră, atunci vă veți arăta și voi împreună cu El în slavă. De aceea, omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ, curvia, necurăția, patima, poftarea, lăcomia de avere care este o închinare la idoli. Din pricina acestor lucruri vine mânia lui Dumnezeu peste fiii neascultării. Din numărul lor, erați și voi odinioară când trăiați în aceste păcate, dar acum lăsați-vă de toate aceste lucruri. Observați din nou dezbrăcarea, de mânie, de vrăjmășie, de răutate, de clevetire, de vorbire rușinoasă care v-ar putea ieși pe gură. Nu vă mințiți unii pe alții, întrucât v-ați dezbrăcat de omul cel vechi cu faptele lui și v-ați îmbrăcat cu omul cel nou care se înnoiește spre cunoștință după chipul celui ce l-a făcut. Aici nu mai este nici grec, nici iudeu, nici tăiere împrejur, nici netăiere împrejur, nici schit, nici barbar, nici rob, nici slobot, ci Hristos este totul în toți. Astfel dar, ca niște copii ai lui Dumnezeu, sfinți și prea iubiți, îmbrăcați-vă cu o inimă plină de îndurare, cu bunătate, cu smerenie, cu blândețe, cu îndelungă răbdare. Observați mustrarea și învățătura Domnului, cât de clar ne sunt puse înainte. Îngăduiți-vă unii pe alții și dacă unul are pricină să plângă de altul, soților sau soțiilor, iertați-vă unul pe altul, cum v-a iertat Hristos, așa iertați-vă și voi. Nu pozați în sfinți în fața copiilor voștri, oricum vă citesc. Stați cu cărțile pe masă. Cereți-vă iertare de la copii când ați greșit. Cele mai multe probleme le-am avut cu fiica mea, că seamănă prea mult cu mine. Dragii mei, trebuie să fac un legământ cu ea, să-i spun, Andreea, dacă tata ridică vocea sau dacă îți întoarce un dos de palmă, că și asta mi s-a întâmplat de multe ori, în pricina limbii ascuțite, îmi cer iertare de la tine. Uită-te în ochii mei și vreau să mă ajut să pun capăt la lucrul ăsta. Toți ne luptăm cu lucrurile acestea, dar noi practic învățătura Domnului nu o facem așa. Știți, ochii ei, iar în predici. Cu copiii noștri trebuie să trăim.
nu să vorbim. Trebuie trăit pus în aplicare toate aceste lucruri. Îngăduiți-vă unii pe alții și dacă unul are pricină să plângă de altul, iertați-vă unul pe altul, cum v-a iertat Hristos, așa iertați-vă și voi. Dar mai presus de toate acestea, îmbrăcați-vă cu dragostea, care este legătura desăvârșirii, pacea lui Hristos la care ați fost chemați. Să alcătuiți un singur trup să stăpânească în inimile voastre și fiți recunoscători. Cuvântul lui Hristos să locuiască din belșug în voi, în toată înțelepciunea. Nu e o poruncă? Nu poți spune n-am timp? O, dacă ai timp pentru altele, ai timp și pentru asta. Cuvântul lui Hristos să locuiască din belșug în voi, în toată înțelepciunea. Învățați-vă, sfătuiți-vă unii pe alții cu psalmi, cu cântări de laudă, cu cântări duhovnicești și cântați lui Dumnezeu cu mulțumire în inima voastră. Fraților și surorilor, sunt mustrarea și învățătura pe care o dau copiilor mei ale Domnului sau sunt părerile mele? That's an important question. 2. Oare mustrarea și învățătura Domnului sunt ele operante mai întâi în viața mea? Știți de ce trântesc copiii toate lucrurile de pământ și pleacă cum pot din casă și lasă pe Dumnezeu în treaba lui, se duc în treaba lor? Pentru că ne văd purtând o mască la biserică. Acasă îi iadu și aici predicăm, cântăm, venim în față, ne rugăm de mama focului. Pentru că avem două feluri de vorbire. Este vorbirea rugăciunii și este vorbirea de acasă. Și copiii văd această ruptură incredibilă. Faptul că noi nu dăm doi bani pe Dumnezeu decât în vorbe. Știți ce spune Dumnezeu? Poporul acesta mă cinstește cu buzele, dar cu inima este departe de mine. Dragii mei, putem să-i păcălim pe toți. V-am spus ce părere au oamenii despre mine. An arm length distance. Da? Dar copiii mei, masca n-are absolut nicio valoare pentru ei, pentru că trec prin ea. Ei știu cine sunt. Dragii mei, este un favor pe care îl fac copiilor mei, spunându-le că sunt păcătos ca ei, în proces ca ei, cerându-mi iertare și luptând alături de ei, dacă te vede copilul tău făcând treaba asta, l-ai câștigat. Benny era în America, când am întrebat-o pe Julie înainte să se căsătorească, de ce ți-e frică? A început să plângă Julie. Era în fața mea, zice, mi-e frică că Benny își va găsi locul în biserică. El a venit aici, sigur că i-a lipsit biserica și a tunat un grup de tineri români în jurul lui și a tras după el un an de zile prin Deuteronom. Și pentru că toți lucrau două joburi, dormeau la grup și o trebuie să-și caute alt grup, să tragă după el. 5 ani de zile a făcut treaba asta. 5 ani de zile. Cred că Dumnezeu ne cheamă pe noi ca și părinți să învățăm cuvântul și să trăim cuvântul înaintea copiilor noștri. Eram la masă acasă și Benny ne sună în America, ne sună destul de des că îi lipsea România, îi lipsea în părinții. Era străin și călător pe aici, prin America. Și eu îl întrebam, trăgeam de limbă, ce faci? Spune de studiu biblic și de cum se luptă pentru... Și când pun jos telefonul, toți erau la masă și mâncau. Andreea era cu lingura de supă în gură. Și zic cu voce tare, zice, wow, nu-mi vine să cred urechilor. Benny nu era this type. El tot timpul a fost la butoane acolo în spate, da? Și Andreea, în timp ce mânca, zice, dar ce ați crezut? Noi toți o să facem ce v-am văzut pe voi făcând. That was the greatest gift I received as a parent. Dragii mei, dacă copiii mă văd pe mine pocăindu-mă, luptând pentru împărăția lui Dumnezeu, trăind cu Dumnezeu căderile și ridicările mele, cel neprienit de 7 ori va cădea, de 7 ori se va ridica, spune Scriptura. Am făcut cel mai mare cadou copiilor mei. Întrebare, sunt mustrarea și învățătura Domnului operante în viața mea mai întâi ca părinte? Dacă nu, forget about it. Observați ce spune Scriptura. Nevestelor fiți supuse bărbaților voștri cum se cuvine în Domnul. Voi vorbi mâine dimineață cu ajutorul Domnului despre asta.
Știu copiii mei dacă împlinesc sau nu împlinesc textul acesta? Dragii mei, am fost în familii în care lucrul ăsta nu se întâmplă. Și când a început să crească, ba fata, ba băiatul, părinții ne-au sunat disperați, veniți, ajutați-ne. Am mers cu nora, am făcut ce am știut. Băiatul era cu minte la locul lui până când i-a venit rândul lui. Când i-a venit rândul lui, primez din nou telefon. Și băiatul se uită în ochii la maica sa și spune: ascultă-mă aici, când te voi vedea că respecti pe tata, atunci să mai vii să vorbești cu mine. Mai spune ceva. Dacă mai ai ce, prea târziu. Da? Bărbaților, iubiți-vă nevestele și nu țineți necaz pe ele. Copilul la 3, la 5 ani știe. Dar dacă mă vede făcând lucrul ăsta și spune: Nora, te rog frumos să mă ierți, în fața lui, el învață un principiu. Învață principiul pocăinței. Și singura nădejde de viață este moartea. Și moartea vine prin pocăință, prin faptul că renunți la părerile tale. Dar atenție! Isn't it nice? Da? Nora era în bucătărie, ușa dădea în camera de joacă a copiilor. Știți cum sunt copiii? Își mai iau jucăriile, se mai trag de păr, se ceartă, se... Și auzeam din birou de la mine, strigând. Acum amândouă mâinile erau cu făină sau mai știu eu cu ce. Și o femeie rezolvă de obicei așa lucrurile în casă. Și zicea o dată, zicea a doua oară, zicea a treia oară. Eu simțeam cum sângele îmi urcă așa în vârful capului și mă sculam de la birou și nu știam cu cine să încep, cu nevasta sau cu pruncii. Da? Scriptura spune de o vorbire liniștită. Why need you to shout? Iese ginerele meu e foarte popricat, da? Și iese într-o zi cu fiica sa, cu Nora. Imaginați-vă cât iubește pe soacră sa, dacă i-a pus numele ei la fiica ei, respect. Iese cu Nora pe ușă și aud pe Nori, cea mică. Totdeauna e greu să uși la grădiniță, că nu mănâncă, nu se îmbracă, nu e una, nu alta. Și Nora la treia se întoarce spre el, zice: tati, de ce strigi la mine? Vorbește frumos că eu înțeleg. Am crezut că mi se moaie picioarele. Ceacu, iar, aici o buruiană. Nici nu vă dați seama câte văd și câte pricep copiii noștri. Dragii mei, textul spune, contează nu doar ce spui, ci și cum spui. Orice amărăciune, orice iuțime, orice mânie, orice strigare, orice clevetire, orice fel de răutate să piară din mijlocul vostru. Imaginați-vă când copiii încep să crească și ei citesc versetul acesta, se uită la mine ca părinte care îmi sare muștarul și nu știu să vorbesc frumos și strig la nevastă mea și strig la copii. Doamne, vinovată și eu de toate astea. Nu cumva copilul meu vede în viața mea să mai citesc în coate lista? Nu, nu mai citesc. O aveți în fața voastră. Când astea vede în viața mea, am pus peste ei numele lui Satan. Al treilea test. Sunt consecvent ca părinte în trăirea vieții creștine? Dragii mei, copiii noștri văd lucrurile în care credem și lucrurile în care nu credem. Lucrurile în care crezi, în care ai convingeri, te ții de ele, indiferent ce s-ar întâmpla. Și eu cred că ca și părinți trebuie să stați de vorbă unul cu celălalt, să faceți regulile în familia voastră și să vă țineți de ele. Și dacă regulile luați din Scriptură și învățați pe copii că deasupra voastră este Hristos, uitați-vă cum începe Pavel, supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos, și asta e adevărat, unii altora și soț, soției și părinți copiilor, unii altora. Hristos este și deasupra părinților și deasupra copiilor. Copiii au dreptate să vină să mă mustre.
mai ales când au crescut și devin frații mei în Hristos. Au dreptate să facă lucrul acesta. Felul vostru de vorbire să fie da, da, nu, nu. Ce trece peste aceasta vine de la cel rău. Întăriți-vă, dar mâinile obosite, genunchii slăbănogiți, croiți cără drepte cu picioarele voastre, pentru ca cel ce șchiopătează să nu se abată din cale, ci mai degrabă să fie vindecat. Vorbirea lui Dumnezeu este relevantă și normativă, dragii mei, de acel Big Black Book. Scriptura ar trebui să fie în familie. Se obișnuia ca la nuntă să primești o Biblie a familiei, da? Un Family Bible, care să fie acolo, nu să ștergi praful de pe ea, ci să o deschizi în prezența copiilor tăi. Eu cred că copiii au dreptul să pună întrebarea, dar de ce, tată? V-am spus că fiica mea nu s-a mulțumit cu de aia. Și am luat hotărârea în fața copiilor mei să stau să le răspund. Dar de ce să nu fac asta? Toți ceilalți o fac. Dar de ce să nu? Dar de ce să nu? Dragii mei, stați jos, deschideți Biblia. Dacă nu e în Biblie, spuneți-i, well, free to do it. Free to do it. Cum va arăta scena bisericii Agape în 2014? M-au zis că sunteți cea mai tânără biserică. Acum, dacă sunteți și biserică tânără, aveți și copii pe aici, aveți? Wow. Mulți copii. Multe familii tinere, ca și la noi în biserică, cu mulți copii mici. Dragii mei, Dumnezeu ne oferă harul să lărgim împărăția Lui prin copiii noștri. Spuneți-mi, ce vom face în anul acesta? Știu că este politically incorrect în America. Și cam asta se întâmplă în toată lumea și Bruxelles dictează în Europa. Ascultați ce spune Biblia. Nebunia este lipită de inima copilului, dar nu iaua certării o va dezlipi de ea. Eu nu cred că copiii noștri trebuie să aibă tot ce își doresc. Pot să facă tot ce vor. Nu. Când părintele nu este ferm și la locul lui, pentru că lipsesc cele trei lucruri pe care tocmai le-am înșirat. Copiii, dragii mei, uite așa ne joacă. Pe unul împotriva celuilalt. Dacă nu-i convine ce spune mama, vine la tata. Și dacă noi nu ne-am înțeles unul cu celălalt, ce drege mama, strică tata sau invers. Nu iau acertării, o va dezlipi de ea. Nu cruța copilul de mustrare, căci lovindu-l cu nu iaua, dă telefon la 911. Da? Scriptura spune, indiferent ce se întâmplă, lovindu-l cu nu iaua nu va muri. Lovindu-l cu nu iaua îi scot sufletul din locuința morților. Palma ne-a fost dată să mângâiem. În fața ușii de la bucătărie era un mălin. Știți ce e un mălin? Nu știu cum îi mai spuneți voi. Un liliac. Și liliacul dă felul de șuț. Tocmai bune de nuia. Și mergeam și rupeam o nuia. Respectivă copiii vedeam unde o pun. 5 minute lipsea. O iau și o rupeau. Well, no problem. Mergeam și luam alta. Da? Și cel mai la îndemână este să-i tragi un dos de palm. Cel mai la îndemână. Și cel mai rău lucru. Dumnezeu mi-a dat mâna ca să mângâi. Avem în biserică la noi un copil de la orfelinat. A venit, s-a botezat la noi. Dragii mei, când te duci lângă el să-i întinzi mâna, uite așa se trage. După ani de zile de la orfelinat, când îți povestește prin ce-o trecut, îți dai seama ce adânc sunt cicatricele în sufletul lui. Dați-mi voie să pun o întrebare copiilor să închei. Ca și copii, cum facem față falimentelor părinților noștri? Niciunul dintre noi nu suntem desăvârșiți. A venit la mine un copil, avea 40 ceva de ani acum, era necăsătorită, cu foarte multe probleme cu maica sa. Și când am terminat, a venit și a zis, mulțumesc foarte frumos. Mulțumesc foarte frumos. Observați, și părinții și copiii dau socoteală lui Dumnezeu. Și unii și ceilalți. Și de aceea copiii noștri trebuie să învețe să stea față în față cu Dumnezeu. Oare falimentul părinților mei, când m-au întărâtat la mânie, mă scutește pe mine de a aplica versetele 1 la 3, copii ascultați în Domnul de părinții voștri? Nu, nu, nu.
În niciun caz. Copii, ascultați în Domnul de părinții voștri, că este drept să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta, este cea din tâi poruncă însoțită de o făgăduință, ca să fii fericit, să trăiești multă vreme pe pământ. Oare dacă s-a întâmplat să fiu întărătat la mânie, oare capitolul 4:26 mi se aplică și mie ca și copil să n-apună soarele peste mânia voastră? Am eu dreptul în lumea cuvântului Dumnezeu? Stau îmbufnat 3 săptămâni să nu vorbesc cu mama și cu tata? Nu, nu am. Eu însumi trebuie să învăț să-mi rezolv mâniile cât de devreme. Cel mai mare bine pe care puteți face copiilor voștri este să învățați să-și rezolve mâniile. Cerându-și iertare sau cerându-vă iertare, luându-l în brațe. Erau 2 misionari din Germania la noi, aveau 2 băieți, așa copii răi, n-am văzut în viața mea, eram nensurat. El avea un picior de lemn, umbla mai greu. Bă, ăștia erau atât de afurisiți copiii ăștia, când mă uitam, la un moment dat se umple paharul, pe nu știu cât de mare era paharul lor. Și îl văd pe omul ăsta cât ușa, că merge după el, și îl apucă pe prunc și intră cu el în baie. Și nu aud urlete și țipete, știi? Am zis, wow! Îl bate cu piciorul, probabil, nu știu exact cu ce. Și la un moment dat se liniștesc lucrurile, face... Iese afară din baie, copilul avea capul pe umăr, lipit de taică-so. Eu neînsurat, nu mă pricepeam la asta, zic, dar dacă l-ai luat în brațe, de ce l-ai mai bătut? El s-a uitat în ochii mei și mi-a dat o lecție pe viață. Ca să știe că o fac din iubire. Nu din ură, nu ca răzbunare. Dragii mei, și eu am fost aspru cu pruncii mei. Și mai ales pe primul, că era primul, tu doamne, aici mai... Când puneam noiaua, rămâneau dungi. Dar întotdeauna terminam, uite așa. Învățat de la omul acela. De ce? Copilul meu să învețe să-și rezolve mâniile înainte de apusul soarelui. Mâniați-vă și nu băcătuiți să n-apună soarele peste mânia voastră, să nu dați prilej diavolului. Faptul că suntem copii nu ne scutește de responsabilitatea de a învăța să ne raportăm corect la mâniile noastre. Dacă nu faci slujba asta în familie pentru copiii tăi, sunt niște nenorociți în viață. Spuneți-mi, life is fair? Never. Never. Cu alte cuvinte, va trebui să învețe să se raporteze la autoritate, la oameni care îl întărâtă la mânie, va trebui să știe să-și mute mâniile pe verticală, să le spune lui Dumnezeu, să nu le verse peste cei din jur. Poate cel mai mare lucru pe care îl poți face pentru copiii tăi este să-i ajuți cât de devreme în viață și să-ți rezolve mâniile înainte de apusul soarelui. Ce extraordinar moment este momentul acela de rugăciune în familie, la culcare, când lucrurile se liniștesc și când mom tucks you in, da? Și pui capul pe pernă, împăcat și dormi liniștit. Mânia vine cu iuțimea, iuțimea vine cu strigarea, strigarea vine cu clevetirea, clevetirea vine cu răutatea și la coadă vine dracul. Da? Vine cel rău. Părinți, spuneți cu mine, avem harul lărgirii împărăției lui Dumnezeu prin copiii noștri. Nu e nicio problemă dacă nu le puteți da tot ce-și doresc în lucrurile materiale. Dați-l pe Dumnezeu. Pe Dumnezeu. Dar nu-l puteți da prin vorbe, trebuie să-l dați prin fapte. Trebuie să-l dați prin fapte. Ca să o facem, trebuie să aducem împărăția lui Dumnezeu în prezența lor. Prin trăirea noastră, prin vorbirea noastră. Iar pentru asta ai nevoie de curaj, de disciplină, de înțelepciune, de smerenie, de blândețe, de lungă răbdare, de îngăduință. Trebuie să te vadă dezbrăcând omul vechi, îmbrăcând omul nou și trebuie să te vadă străduindu-te să asculți de Dumnezeu și pe urmă să le duci în mustrarea și în învățătura Domnului.
Aceea voi, părinților, nu întărâtați la mânie pe copiii voștri, ci creșteți-i mustrarea și învățătura Domnului. În mustrarea și învățătura Domnului. Coloseni spune, părinților, nu întărâtați pe copiii voștri ca să nu-și piardă nădejdea. Să nu-și piardă nădejdea. Trei întrebări și am încheiat. Mustrarea și învățătura pe care o dau părinții, eu ca părinte, sunt ale Domnului sau sunt părerile mele? Am timp să deschid cartea aceea mare și neagră sau mă mulțumesc cu shut up! I am the parent. You are in my home. Da? Foarte simplu. Doi. Mustrarea și învățătura Domnului sunt oare operante în propria mea viață? Sau aici sunt vorbele mele și aici sunt faptele mele și copilul meu știe? Și a treia și ultima întrebare. Sunt oare consecvent ca părinte în trăirea vieții creștine? Sau copilul mă vede zicând una, făcând alta? Sau zicând una azi, zicând alta mâine? În funcție de circumstanțe? Doamne ajută! Amin.